Prima acțiune de curățenie din campania Let's Do It 2014 s-a desfășurat astăzi pe Canalul Plantelor. Peste 20 de elevi ai școlii Academician Marin Voiculescu, împreună cu angajații Serviciului de Gospodărire a Apelor Giurgiu, au demonstrat că pentru ei curățenia reprezintă un lucru prioritar. Evenimentul a avut ca scop celebrarea în avans a Zilei Mondiale a Apei. Astăzi sărbătorim în avans Ziua Mondială a Apelor, care este pe 22 iunie. Este o mică acțiune de ecologizare la care am invitat elevii de la școala gimnazială Academician Marin Voiculescu să le vorbim puțin despre importanța apelor și să aibă parte de o mică lecție și ei să dea o lecție adulților despre ecologizare. Dis de dimineață, în armas cu saci de plastic și mănuși protectoare, voluntarii s-au mobilizat pentru a face curățenii și astfel imaginea Canalului Plantelor să fie mult mai plăcută. Înainte de a se apuca de muncă, elevii au avut parte de o surpriză din partea a doi reprezentanți locali, viceprimarul Alexandru Vladuș și directorul Zonei Libere, Răzvan Cuc. Am aflat că Let's Do It, ca de fiecare dată, se ocupă pentru curățenie, pentru că mâine este Ziua Mondială a Apei, organizează o acțiune pe malul apei și noi acum ne-am gândit să facem o surpriză la copii și să le aducem câte o ciocolată ca și ei să facă curățenie cu plăcere și noi alături de ei să ne implicăm în această acțiune. Vreau și eu la rândul meu să vă felicit din nou pentru inițiativa extraordinar de benefică și sper ca și oamenii mari să ia exemplu, nu numai copiii, de aceste activități de ecologizare a mediului și sperăm și noi să vă îndulcim, să vă dăm mai multă energie astăzi în ceea ce veți face. Spor la treabă! Vizibil bucuroși, elevii au demonstrat că nu se dau înapoi când vine vorba de voluntariat și împreună au demarat acțiunea de strângere a deșeurilor reciclabile. Chiar dacă pentru mulți dintre ei activitatea de astăzi s-a desfășurat pentru prima oară, micuții spun că nu se vor opri aici. Ce faci tu astăzi aici? Curățenie, pentru ca mâine să fie foarte curat lângă apă. Ce ai înțeles tu din acțiunea de astăzi? Că trebuie să facem foarte multă curățenie și nu trebuie să lăsăm nimic. Cură și arunc mizeriile în coș. Ce ai înțeles tu din acțiunea de astăzi? Ce este bine să facem? Să curățăm pământurile, ca așa o să primim și noi răsplată. Am venit aici pentru că mâine este Ziua Apelor. Ce-ai înțeles tu din acțiunea de astăzi? Că trebuie să strângem gunoiul. De ce este bine să strângem gunoiul? Ca să nu ne îmbolnăvim. În urma acțiunii de curățenie de astăzi, voluntarii au reușit să strângă numai o oră 30 de saci plini cu deșeuri reciclabile. Potrivit coordonatorilor proiectului Let's Do It Giurgiu, o astfel de acțiune se va repeta de Ziua Internațională a Fluviului Dunărea, însă cu alți voluntari.